Hristos a înviat, dragi ascultători, suntem din nou la chilie împreună cu Părintele Valentin. Părinte, Hristos a înviat, Doamne ajută! Adevărat a înviat, Doamne ajută! Părinte, am venit la dumneavoastră din nou cu întrebări de la ascultătorii noștri. Prima întrebare. De ce ar trebui să-i cinstim pe sfinți? Pe sfinți trebuie să-i cinstim pentru că sunt oameni valoroși, oameni campioni, oameni care au biruit pe linia aceasta, oameni care prin râvna și mărturia lor sunt mai aproape de Dumnezeu, mai aproape de Maica Domnului, oameni cu care ar trebui sau să vrem și noi să semănăm, sunt modele pentru noi, repere până la Hristos, avem calea acestor sfinți, așa cum atunci când ești cu mașina pe stradă, până să ajungi la destinație, te tot uiți mereu la semnele de pe marginea drumului și urmând semnele care îți spun despre finalitatea drumului tău, îți vorbesc, ai oarecare liniște că ești pe calea cea bună. Așa sunt și sfinții. Ei nu sunt idolii noștri, nu ne închinăm lor, ci ne bucurăm de existența lor, că ne ajută să creștem spre Hristos. Hristos e ținta, ei doar sunt călăuze și sprijin. Când știi că un sfânt, să zicem, a trăit la fel ca tine, a fost bogat sau sărac, deștept sau mai puțin pregătit, ca și tine, și a învins până la urmă, este un imbold extraordinar. Să crezi și tu că bogăția care o ai nu-ți va fi piedică, iar sărăcia nu te va tulbura și nu vai pierde măsura. Dacă altul a reușit, înseamnă că și tu ai toate șansele. Ăsta este scopul și în orice domeniu, să știți, oamenii de succes în orice domeniu sunt respectați, sunt cinstiți. Mergi într-o sală de antrenament la un sport oarecare, ai să vezi acolo pe pereți niște postere cu campioni în sportul respectiv și mi se pare logic. Mergi la o bibliotecă, o să vezi pe pereți niște portrete de mari scriitori, mari poeți, oameni din literatura universală valoroși. Deci nu este nimic rău în treaba aceasta. E și în lupta credinței, în lupta aceasta spirituală, sfinții sunt repere pentru noi, sunt măsuri ale luptei noastre și asta e bine. De asta trebuie respectați. Părinte, cineva ar vrea să știe câteva detalii despre cum va fi judecata de apoi. Judecata de apoi va fi în chipul unei evaluări finale, așa cum suntem obișnuiți de foarte multe ori în locurile unde ne împlinim diferitele slujbe, servicii, ori pe băncile școlii, avem examene, ori ești un serviciu undeva, din când în când ai câte un control de la șeful mare sau din altă parte, câte un audit, câte o evaluare de an la câțiva ani, de semestru. Deci suntem obișnuiți în activitatea noastră cu aceste evaluări care urmăresc împlinirea unor criterii pentru a putea stabili mai încolo aspecte. La fel și aici. Judecata finală va fi locul în care toată lumea va fi evaluată în virtutea unor criterii, unei grile, față de care ne vom raporta toți oamenii. Grila aceasta va fi modelul de om, Iisus Hristos. Asta este modelul nostru și de om. Și în măsura în care ne-am apropiat sau le-am atins, vom fi evaluați după criterii pe care Dumnezeu ne le va prezenta. Practic, viața noastră va fi radiografiată spontan, câteva secunde, raportată la viața pe care Hristos o va dori de la noi. Ceea ce este interesant este că toți în viața lor au trăit cum au vrut, cum au putut. Unii zic că au avut o viață extraordinar de rodnică. Cert este că la judecată, cu o clipă înainte de judecată, ne vom întâlni cu noi înșine. Adică ne vom vedea pe noi înșine, într-un chip interesant, pe noi înșine așa cum ne-a gândit Dumnezeu. Și să știți că atunci va fi marea noastră uimire. Când vom vedea ceea ce trebuia să săvârșim și să atingem în timpul vieții, ceea ce trebuia să facem și vom ști raportat ce am făcut. Și vom vedea dacă diferența este mare sau mică.
Dacă diferența va fi mică, vom mai respira ceva. Dacă diferența va fi catastrofal de mare, atunci va fi o surpriză incredibilă. Nici glai nu vom avea. Acolo nu vor mai fi fițe și comentarii, că stăm înaintea lui Dumnezeu. Acolo oamenii smeriți și creștini se vor bucura cumva că se vor simți în largul lor, iar păgânii și demonicii vor fi foarte surprinși că acolo, pe scurt, va trebui să se reeduce, să se comporte ca în fața lui Dumnezeu și sub puterea și slava îngerilor care va fi cu Hristos. Și le va fi foarte greu, pentru că va fi peste puterile lor și altfel decât au gândit ei lumea. De aceea va fi tulburare mare. Judecata nu va ține mult, spun Sfinții Părinți, cât psalmii urtrenii, adică câteva minute. Spune Scriptura în psalm și în alte părți că judecata va fi în dimineți. Și vedeți cum spune dimineața, ci dimineții. În dimineți voi judeca toți păcătoșii pământului. Iar singura zi care împlinește noțiunea de dimineți este ziua de duminică dimineață. Noi considerăm duminica weekend, este fals, este de la demon. Duminica este prima zi a săptămânii. Duminica este dimineața săptămânii. Deci este o dimineață a săptămânii și este și dimineața zilei de duminică, atunci când creștinii, prin tradiție de la apostoli încoace, săvârșesc Sfânta Liturghie. Deci judecata se va săvârși în timpul Sfintei Liturghii. Așa că aviz tuturor, și celor buni și celor răi, cu toată dragostea, căutați că duminică să fiți la liturghie sau pe drumul liturghiei, măcar pe drumul bisericii, măcar binele acesta să-l împlinit și în rest tragem nădejde. Pentru că este foarte important și nu e glumă. Evenimentele care se întâmplă sub toate aspectele, economic, financiar, politic, cultural, etc., etc., se poate discuta oricât cu oricine, arată că Dumnezeu nu se joacă și timpurile sunt aproape. Și în rest vom vedea cum va fi judecata. După aceea o să vă mai spun multe amănunte. Părinte, ce datorii are soțul în familie? Soțul în familie are datoria cea mare de a răspunde de toți din familie. Trebuie să protejeze soția, să nu se încânte cu aereli, iluzii și prostii pe care demonul le bâzie în viața noastră. Are răspundere vis-a-vis de dezordinea și agitația inocentă a copiilor, să nu le lunece pe căi străine. Are răspundere față de el, că este preot al familiei și al creației. Orice bărbat și orice om până la urmă este posesor al acelei preoții universale, este preot în locul în care trăiește și slujește, pentru că poartă chipul lui Dumnezeu și sunt suficiente răspunderi pe care dacă le duce, ce pot să mai spun și ce trebuie să mai spun, că s-ar putea spune multe, toate aceste responsabilități bărbatul le împlinește numai prin rugăciune și citirea Sfintei Scripturi, deci prin relație cu Dumnezeu. Fără relație cu Dumnezeu nu poate împlini nimic din aceste răspunderi. A zis și de soție sau numai de bărbat? Avem și despre soție, dar la următoarea întrebare. Da, deci cam asta este rostul pe care trebuie să-l împlinească bărbatul, să poarte de grijă, că Dumnezeu a zis lui Adam să păzească pe Eva. El, încântat excesiv de prezența ei, a cam uitat să o păzească și uite că, nepăzind-o cum trebuie, noi acum tragem niște aspecte. Nu trebuie să dăm vina pe Adam, ci trebuie să învățăm de la Adam. Și față de copii care vin cu un bagaj imens de credință, dar care lumea îi tulbură și, bineînțeles, sunt niște prăzi pentru cel rău și nu trebuie să lăsăm să se apropie. Adică trebuie cu tact, cu dragoste, în Duhul rugăciunii și în Harul Duhului Sfânt, trebuie apropiat de sufletul și al soției și al copiilor. Ce trebuie să reținem? Căsnicia, căsătoria, familia nu este pentru distracție, nu este pentru naștere de fii, ci este pentru mântuire. Pentru că fiii se pot naște și în familie și în afara familiei, ceea ce se și întâmplă. În familie însă, binecuvântat Dumnezeu, copiii primesc alt impuls de viață.
se nasc într-un mediu creștin, e foarte important și primesc botez din pruncie, este deosebit de important. Ca așa, biologic, copii se nasc oriunde. Deci, familia creștină și familia binecuvântată nu are scop primordial nașterea de prunci. Se mai spune treaba asta, dar este o exagerare și o coborâre spre lumesc, ci are scop mântuirea. De asta românul îi spune căsnicie, adică intrăm sub un jug în care lucrăm iubirea aproapelui mai bine ca nicăieri altundeva, în scopul de a ne mântui. Dacă Dumnezeu patronează casa noastră, vom birui. Dacă nu, va fi o luptă. Și asta e. Părinte, dar soția ce datorie are în familie? În contextul celor care le-am spus, soția are datorii complementare, pentru că este împreună cu bărbatul un trup, dar să nu uităm, sunt două suflete. Deci rămân două suflete și rămâne responsabilă, dar un trup în sensul că pentru naștere de prunci este nevoie de lucrul acesta. De fapt, ei se apropie nu neapărat pentru naștere de prunci, ci pentru a se liniști trupește și a-și păstra un echilibru și o armonie. Și este important. Dacă există bucurie între ei și există și dorință de prunci, cu atât mai mult Dumnezeu se bucură. Deci lucrurile acestea sunt împletite și nu trebuie să exagerate. Adică mers pe o singură linie. Pe lângă toate celelalte aspecte care par uzuale, să zic așa, ale soției, și ea să poartă de grijă de copii, că până la copii, primul preot, să zic în ghilimele, sau poate chiar cu adevărat pentru copii este mama, până la a cunoaște tatăl mai rațional, mama este focul vetrei casei, familiei, ea încălzește inima copilului și îi face puternici, arătând mereu spre tatăl, spre valoarea tatălui, care tatăl, la momentul potrivit, când copiii devin mai raționali, cu discernământ sau mai maturi, tatăl îi învață pe copii să relaționeze cu lumea din afara familiei, cu exteriorul, arătând întotdeauna către Dumnezeu. Cam asta este un parcurs sănătos. Peste toate acestea, lucrarea cea mai importantă a soției, a femeii în familie, este să se roage non-stop, cât poate de mult, în răbdare și în ascultare de Dumnezeu, susținându-și soțul în rugăciuni. Ăsta este rostul ei. Dacă un bărbat cade, într-un fel sau altul, înaintea lumii și al Dumnezeu, e din vina soției în mare parte. E și vina lui, dar e și vina soției, că nu l-a susținut. Adam a căzut, trebuie să recunoaștem cumva din comportamentul neordonat al femeii. La fel se întâmplă și întotdeauna. Deci, pe lângă celelalte aspecte care țin de familie, asta este lucrarea soției de căpătâi, să se roage și să-și susțină soțul în rugăciuni, pe calea către Dumnezeu. Este o datorie fundamentală și primordială. Prin asta ea devine tot mai femeie, tot mai mamă, tot mai curată înaintea lui Dumnezeu. Nu știu, ar vrea să se înțeleagă bine. Rugându-se, el nu disperă de rugăciunea ei. Rugându-se, ea devine tot mai... Așa se desăvârșește ea, rugându-se pentru el. Deci cât se roagă mai mult, este și el ajutat, dar și ea crește în valoare înaintea Dumnezeu, strălucește. Dacă ea nu se roagă, el suferă, dar ea pierde mai mult. Ea pierde tot. Deci dacă ea nu se roagă, el suferă. Și dacă este credincios, Dumnezeu îi dă har și se luptă însutit și va răzbate, dar ea pierde tot. Și asta e periculos și nu e glumă. Pierzi 100 de lei astăzi și te gândești la ea 3 zile, dacă însă pierzi veșnicia, chiar nu este glumă. Suntem atât de naivi că luăm neserios, până și știința ia în serios aspecte ale vieții veșnice, iar noi creștinii încă mai glumim, vai de sufletelul nostru. Deci, rostul bărbatului, în două cuvinte, este să poarte de grijă soției, să fie pe calea cea dreaptă, să boteze copiii și să țină casa pe calea către Dumnezeu. Iar rostul femeii, fundamental, să se roage pentru bărbatul ei, ca să aibă har și deschiderea Dumnezeu, să poată să-și îndeplinească rosturile. Vedeți, e ca e un fel de perihoreză. Ea se roagă pentru el și el, ajutat de rugăciuni și fiind cât mai complet în puteri, poartă de grijă de ei. Dacă ea nu se roagă, el
poate să cadă sau poate să se lupte în continuare, să compenseze, dar va avea o luptă mai mare, iar ea o sândă mai mare. Nu este glumă. Părinte, pâinea cea de toate zilele se referă doar la pâinea pe care o mâncăm? Nu se referă la pâinea care o mâncăm, acesta este un derivat, vine din pâinea cea de toate zilele, mai corect este pâinea. Bine, când oamenii zic pâinea de toate zilele, se gândesc mai mult la asta. În rugăciunea Tatăl nostru este vorba de pâinea cea spre ființă, care este împărtășirea cu trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos și care este pentru veșnicie. Din această relație derivă și relația noastră cu pâinea pe care o mâncăm efectiv și care ajunge în stomac. Că și aceasta este rezultatul unei binecuvântări de la Dumnezeu. Că dacă Dumnezeu nu ne-ar binecuvânta, n-am avea această pâine și s-ar stinge relația aceasta. Așa că și atunci când te gândești la pâinea cea de toate zilele, tot la Hristos trebuie să te gândești, tot la relația de împărtășire cu Dumnezeu, că de acolo vine și pâinea cea de toate zilele. Ideea aceasta de pâinea de toate zilele a pornit de la mana care venea zilnic din cer și hrănea poporul ales. La fel ne gândim și noi ca în fiecare zi Dumnezeu să ne dea pâinea necesară pentru a putea trece peste fiecare zi până acolo unde este locul nostru să ajungem. Dar lucrul acesta trebuie să-l gândim și să lucrăm tot în relație cu împărtășirea cu trupul și sângele. Practic asta este axa fundamentală, este elementul esențial. Celelalte sunt, cum am spus la început, oarecum derivate, dar au valoarea lor. Părinte, cineva vă roagă să ne spuneți câte ceva despre alimentația de astăzi. Alimentația de astăzi, având în vedere disprețul și lepădarea de Dumnezeu, este foarte puțin binecuvântată și este cu multe defecte. La noi în țară, pe aici, pe acolo, încă mai este sănătoasă, deși se lucrează. Și știm foarte bine, alimentele românești sunt disprețuite și aruncate și suntem hrăniți cu alimente false și falsificate ale unor rațiuni, culturi păgâne, care vin cu toată energia lor negativă. Este o lucrare demonică care se lucrează de ani de zile și românul ar trebui să se păzească. Să se păzească consumând cât mai mult alimente de orice fel din pământul nostru. Și cât mai de la pământ, de la țară, de la țărani, deci nu numai economic este important, dar și spiritual, cultural este sănătos să consumăm alimente de la țărani, de la țară, din pământ, de la grădinile noastre, din pământul nostru, pâine, legume, fructe, animale de tot felul. Este foarte sănătos lucrul acesta, dar și necesar. Este o influență asupra materiei alimentului respectiv, cultura și energia dinspre care vin. Nu este chiar glumă și sunt oameni de știință care au pus în evidență. Pot să dau numai un singur exemplu. Mai toate alimentele conțin apă și noi conținem apă 70%. S-a observat că apa nu este chiar așa apa ceva care curge, ci apa este ca un sistem operator. Apa are memorie. Putem spune că este chiar inteligentă. Dacă vorbești în prezența unui pahar de apă cuvinte frumoase și rugăciuni, ea se cristalizează, se face sănătoasă, structural și vindecătoare, cum era în povești apă vie sau apă sfințită. Iar dacă folosești incantații sataniste sau mai știu eu ce, culturi păgâne, naturiste, etc., animiste, apa aceea se alterează într-un mod greu de descris și poartă în ea, exact cum spuneam în povești, apa morții. Poartă în ea boală, suferință. Plantele, animalele, toate conțin apă, deci pot să suporte aceste modificări, spre bine sau spre rău. Deci este important măcar pentru creștini și pentru omul din acest popor, măcar la masă să se zică rugăciunea Tatăl nostru, să te închini, faci semnul crucii peste mâncarea care o mănânci și continuă să mănânci. Multe se vor schimba spre bine în mâncarea care o ai în față, indiferent cum va fi, dar totuși este bine să susținem, să ținem și să păstrăm, să dezvoltăm surse de alimente din pământul în care ne-am născut. Toate științele mărturisesc, e un moft să mănânci
alimente care s-au format în altă parte. Noi suntem aici, mâncăm banane sau cafea sau mai știu eu ce. Asta să mănânce cei din pământul în care în care cresc aceste plante, pentru că fiecare pământ dă oamenilor nutrimentul necesar ca să reziste în clima și temperatura respectivă. Noi aici ar trebui să mâncăm mere din poporul nostru, nu din alții, de la alții. Și alte aspecte, deci nu contez și nu condamn. Poți să consumi și banane și cafea, dar vreau să spun care este rostul. Ca dovadă că exagerând, la un moment dat apar și probleme. Probleme chiar clinice, chimice, clinice, patologice, nu mai zic bulversarea spirituală care se creează. În realitate, cine nu crede, nu are decât să până să studieze, să cerceteze, să citească și va vedea că așa stau lucrurile. Da? Mulțumim, Părinte. Acestea au fost întrebările pentru astăzi. Mulțumim și dumneavoastră, dragi ascultători, pentru că ne-ați fost alături. Vă așteptăm săptămâna următoare la aceeași oră. Să rămână, Părinte, Doamne ajută! Doamne ajută, Hristos a înviat! Adevărat a înviat!